Salutare prieteni și bine v-am găsit la un nou video. Numele meu este Iulia. În acest video am să vă prezint extragerea giveaway-ul pe care l-am făcut eu cu casa din San Fierro ID 429 de pe serverul rpg4.bizon.ro. Așadar, voi copia linkul de la videoclip, îl voi introduce pe site-ul Sunrisers Ramirez. Așa. Acum se vor încărca comentariile și voi alege câștigătorul să vedem. Deci trebuie să aveți minim level 8. Dacă nu aveți level 8, o să aștept 2 zile după voi. Deci asta suntem 23 până pe data de 25. O să aștept după voi să faceți level 8, minim level 8, atât are și casa. Dacă nu, extragerea se va relua și o voi face iar fără ca acel jucător să mai participe la următorul giveaway. Voi șterge comentarii. Și hai să vedem cine este câștigătorul. Dostoevski Akashot iCloud. Da. Ia să vedem cine este. Eu nu v-am cerut numele vostru cu care jucați pe server pentru a verifica pe fiecare în parte dacă are level 8. Da, el este jucătorul care a câștigat această casă. Îl rog să mă contacteze pe pagina mea de Facebook SenseIT, să-mi dea mesaj pentru a lua legătura cu el și să-i dau casa pe care eu am propus să o fac am propus să o dau într-un giveaway. Da. Acum, după acest video am să organizez un nou giveaway cu câteva conturi pe RPG4, conturi de level 7, 6 și 8. Numele nu știu dacă o să vă convină, nume gen X Pastilă, Let Creu, nume precum Xandrei25. O să prezint toate conturile pe care eu le voi scoate într-un giveaway cu levelul lor și punctele de respect pe care le dețin. Toate conturile sunt goale, pe aceste conturi am jucat eu și m-am decis să vă dau și vouă pentru a nu pierde timpul să faceți levelul pe care eu îl dețin pe ele. Da, aceasta a fost extragerea noastră și nu uitați să-mi urmăriți activitățile mele, să vă abonați la canalul meu pentru că voi face giveaway-uri în continuare și după cum am spus, la 200 de abonați o să fac giveaway și cu bizul meu pe care îl dețin la Aventura. Deci, Dostoevski Akashot iCloud, îl rog să mă contacteze pe pagina mea de Facebook care este în descriere pentru a lua legătura cu mine să-i pot da acasă. Da, deci cam atât am avut să vă prezint în acest video și nu uitați să dați un like acestui videoclip pentru a mă încuraja și pentru a face noi giveaway-uri. La revedere și o zi plăcută tuturor!